Gata, aici, dai voial. Casa ura! Rata Hai încă o dată. Casa ura! Rata Încă o dată. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, casa ura! Rata Patron, margarin? Adică, o bargel? Da, cum, da? Fără vorbă. Ai înțelat-o la Dar ce ai în culioc acolo? Erați nou? Mai spui de două ori când... Da? Dar arată. De unde? Dar n-arată ce asta. Bomboane! Am mai adus un culet. Da, de fără să răsufle. Fără să răsufle, îl de. Hai! Trebuie să-i 2 kg. Ăsta e de cristal. Fără mâine sufle, rău. Ia-ți paharul de cristal. Sănătos! Hai, Nu, nu. hai. Rău. Numai să n-albegi odată. Eu să cum atare să fac. Luați paharul pur de cristal. Hai, rupi, încă o dată. Hai, încă nu fac, metiți de el. Încă o hăitură, măi. Hai, că vă hăiești odată. Hai. Roata, băi. Încă o dată mă hăiești. Mâine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Mai tare, mai tare, ia mai sus. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Încă o dată. Încă o dată. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Dar mai știi alt hăituri sau nu atât? Vine cu așa. Mai știi alt hăituri sau nu atât? Încă o zi. Masa! Da, în masa știu, dar mă dozi. Ha? Mă dozi. Hai, dă-l în pis, da, mă. Da, ce? Încă un udar, caroci. Da. Mai hăiești. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Casa ura! Rata Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! Rata Ne-ai dus-o pe la urmă. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, Mâna, cu mâna arată așa. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, începe data! La început, la început. Bine anul trăiesc, fructuos, păți, Paharul mâinii. Paharul pe la De că e iau. Vine-i ghirică. E ușa, bate! Hai zi! Bine anul trăiesc, fructuos, păți, Nu te... Hai spui ca lumea hăitură. Bine anul trăiesc, fructuos, păți. Doamne, iartă-mă! Bine anul trăiesc, Ia ca așa. Scoate mâna din buzunar. Nu-ți da aici. Hai zi. Hai. Hai spune, dar spune mâna așa frumos. Bine anul trăiesc, fructuos, păți. Bine anul trăiesc! Uite ce ploncă ai! Plonca! Gata, hai de, ajung și eu, gata, hai de paharul și hai. Fii sănătoasă, vii la anul. De Doamne! De Doamne, să ajungi la nunta noastră. Fără oprire. Pentru turte. Paharul bag seama că ăsta e scump. Am noroc mai zici? Da.
Ja. Noroc! Dar pun pe dată, zbar, nu? Noroc! Care vei spune, nu? Noroc! Eu vreau să spun că bucurie am să faci în baza masă față. Fără oprire, fără oprire. Da, te faci trag aer, Dacă îi mai pus două doze, apoi gata. Frate, eu nu mai deu. Da, ia unde duce cu mașina la val, nu știu, mai bine. Hai zi! Ei, și? E bun? Încă două hăituri. Hai, încă. Încă o dată și o duci, da. Băneanu să le iese! Nu era asta, frumos, cu mânurile scoate în buzunar. Băneanu să le iese! Dugușor să le iese! Nu cita, uite cum. Da, uite! Hai zi. Băneanu să le iese! Dugușorul să părete! Din ce te brăza? Casa ura! Rata mei! Și o să ajungi. Pentru această urătură, spune așa, pentru această urătură să mănânci colaj din pulă. Asta nu. Da. Hai zi. Au bani n-au încet. Hai, nu- Hai coaie gologan futu van cur de golani. Hai zi. Колесо, ребята! Давай! Вешай! Băneanu să le iese! Asta, bă, perete, te bagă închis, da, mă, te zi, bă! Hai zi! Că bun! Hai zi, Hai zi. Zi una. Dar zi încă o dată! Față! Băneanu să le iese! Această urătură, O tură, mănânci colaj din pulă. pe pulă. Două puli! Două puli. Și două bărbițe, Două lorițe, să mănânci colaj din mâță. de măță. Dar nu-i pe la noi. La Să dai noi, chelea înapoi. înapoi. Gata, băi! Gata, măi! Hei! Băi!